E foarte bun. Dragilor, bine ne-am regăsit la o nouă rețetă. Astăzi vom pregăti haioșe cu o sânză umplute cu gem de prune și nucă. Prăjitura copilăriei, nelipsită de pe masa mea de sărbători. Aici în imagine vă las lista cu ingredientele necesare, dar o să vi le mai spun și pe parcurs. Pentru început vom pune în bolul unui mixer 4 gălbenușuri, o linguriță de sare, 150 de grame de smântână, 400 de ml de apă minerală sau sifon, 100 de ml de vin alb, 2 lingurițe de oțet și opțional o linguriță de extract de vanilie. Punem paleta de amestecare și batem aproximativ 1 minut-2. Adăugăm făina în 3-4 tranșe și continuăm să mixăm până la omogenizare. La mine a fost nevoie de 1 kg de făină de tip 650, dar după cum știți, cantitatea de făină poate fi diferită în funcție de umiditatea ei și de marca pe care o folosim. Frământăm până când se obține un aluat care se desprinde de pereții vasului. La acest tip de aluat vă recomand să folosiți robotul pentru a păstra temperatura ingredientelor. Dacă frământați cu mâna, aluatul se va încălzi și se va înmuia și este posibil să vă inducă în eroare și să adăugați făină în plus. Acoperim aluatul cu o folie alimentară și îl dăm la frigider pentru 30 de minute. Între timp vom pregăti o sânza cu care vom unge aluatul. Punem în bolul mixerului 200 de grame de făină, peste care vom adăuga 700 de grame de o sânză crudă trecută prin mașina de tocat și le vom mixa la viteză mică, aproximativ 1 minut-2. Dacă nu aveți o sânză, o puteți înlocui cu un unt gras, care să aibă cel puțin 82% grăsime. Împărțim cantitatea de o sânză în 4 părți egale și o lăsăm pe masa de lucru pentru a se încălzi. Astfel se va înmuia puțin și o vom întinde mult mai ușor. Revenim la aluat. După expirarea timpului de odihnă, scoatem aluatul de la frigider și îl punem pe masa de lucru pudrată cu puțină făină. Frământăm aluatul puțin, doar atât încât să nu mai fie lipicios și să-l putem întinde. Cu ajutorul unui sucitor vom întinde aluatul într-un dreptunghi, dar nu foarte subțire. În cazul în care se lipește foarte mult, îl vom pudra din când în când cu puțină făină și îl întoarcem pe partea cealaltă. După ce am întins aluatul suficient, îl vom unge cu o pătrime din o sânză amestecată cu făină. Ca să întindeți o sânză mai ușor, o puteți încălzi pentru câteva secunde la microundă. Nu vom unge toată suprafața aluatului cu o sânză, ci doar 2/3 din el, așa ca în imagine. Acum vom începe împăturirea aluatului. Luăm partea de jos a dreptunghiului, o pliem și o suprapunem până la jumătatea dreptunghiului. În continuare, vom lua partea de sus a dreptunghiului, o pliem și o suprapunem peste partea de jos. Partea din stânga o pliem spre dreapta până la jumătatea dreptunghiului. Partea din dreapta a dreptunghiului o vom plia spre stânga peste cealaltă parte. Așadar, deschizătura este pe partea stângă. Înfășurăm aluatul în folie alimentară și îl vom da la frigider pentru 30 de minute. Acest proces îl vom repeta de încă 3 ori până vom termina toată cantitatea de o sânză. Deci, în total, o să avem 4 împăturiri cu pauze de 30 de minute între ele. Ca să nu vă plictisesc, eu voi sări la cea de-a 4-a împăturire.
După cea de-a patra împăturire, vom da aluatul la frigider peste noapte. Între timp, vom pregăti și umplutura. Punem într-un castronel 100 de grame de nucă măcinată, peste care vom adăuga un borcanel de 325 de ml de gem de prune și amestecăm bine. A doua zi, scoatem aluatul de la frigider pe masa de lucru pudrată cu puțină făină și îl întindem cu ajutorul sucitorului într-o foaie nu prea subțire, de 5-6 mm grosime. Tăiem aluatul cu ajutorul unui cuțit sau a unei role de pizza în dreptunghiuri egale de circa 7 pe 5 cm. Eu am obținut 90 de dreptunghiuri aproximativ egale. Pe fiecare bucățică de aluat așezăm o grămăjoară din gemul amestecat cu nucă. După ce am pus gem pe fiecare dreptunghi, îl pliem și formăm o cărticică. Așezăm cărticelele formate într-o tavă tapetată cu hârtie de copt și vom avea grijă ca în momentul în care introducem tava în cuptor, deschizătura să fie către interiorul cuptorului. Astfel cărticelele se vor deschide mult mai frumos. Coacem cărticelele la cuptorul preîncălzit la 200 de grade pentru primele 10 minute, apoi vom coborî temperatura la 180 de grade și le mai lăsăm aproximativ 20 de minute sau până când s-au rumenit frumos. Lăsăm haioșele sau cărticelele să se răcească puțin, apoi le vom pudra cu zahăr pudră. După ce s-au răcit complet, haioșele sau cărticelele se pot păstra în cutii de carton deschise. Cutiile în care le vom așeza nu trebuie să fie închise etanș pentru că se vor înmuia cărticelele. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Încercați-o și voi și cu siguranță o să devină una dintre prăjiturile nelipsite de sărbători. Până data viitoare, vă doresc toate cele bune și vă aștept cu drag și la următoarele rețete.